Mama ușa nu-mi cuia. Spune-i tati că sunt poartă. Sau găsește tu, găsește tu, găsește tu ceva. În seara asta, mamă, lumea e a mea. O lume de 20 de ani. Privește, mamă, jocul și taciul întreba. E foarte simplu, este seara mea. O piesă pe care o vom cânta la cererea cuiva din public. Piesa se numește Fă-mă, Doamne, prost. Ar fi să-i luăm pe toți la rând, și actualii, dar și foștii, cei mai deștepți de pe pământ, au fost întotdeauna proștii. Nu te ruga la ursitoare să-ți facă în viața ta un rost, mai bine urlă în gura mare, iubite Doamne, fă-mă prost. De ce să tragi ca la galeră, să înveți atâtea fără rost? De vrei să faci o carieră, ajunge numai să fii prost.
și în lumea asta cu de toate, unde se învață contra cost. Păcat că nicio facultate nu dă și diploma de prost. Avem impozite cu carul, dar înotăm în sărăcie. Și ce bugetar avea statul dintr-un impozit pe prostie. Ei sunt ca iarba cu duiumul, să nu-i jignești, să nu-i împroști. O, Doamne, de ne-ar crește grâul, cum cresc recoltele de proști. De ce să tragi ca la gareră, să înveți atâtea fără rost? De vrei să faci o carieră, ajunge numai să fii prost. Și în lumea asta cu de toate, unde se învață contra cost, păcat că nicio facultate nu dă și diploma de prost. Și în lumea asta răsturnată, unde cei strâmbi sunt cei mai drepți, savanții noștri mor de foame și numai proștii sunt deștepți. Și proștii mor, vai, ce cutremur, drapele chiar de cad în vernă. Nu disperați, fiindcă e sigur, la noi prostia e eternă. De ce să tragi ca la galeră, să înveți atâtea fără rost? De vrei să faci o carieră, ajunge numai să fii prost. Și în lumea asta cu de toate, unde se învață contra cost, păcat că nicio facultate nu dă și diploma de prost. Comunicat către țară. Aseară, la maternitatea Bolizu, mama proștilor a născut tripleți, să fie de capul lor. Mulțumim și o melodie de încheiere, așa de rămas bun, care se numește Când eram flăcău la mama. Hei, ce bine mai era! Când eram flăcău la mama, hei, ce ploaie și ce vânt, dam și eu un peteiama, fiindcă plouă pe pământ. Iar când mi-am înjit mustața, hei, ce ploaie și ce vânt, tot în râs am luat viața, fiindcă plouă pe pământ. Dar de când m-a ars năpasta, hei, ce ploaie și ce vânt, și mi-am luat și eu nevastă, plouă într-una pe pământ. Și de-atunci pătuar caia, fie ploaie, fie vânt, beau și eu cu toată ploaia care cade pe pământ. Piesa-i gata, dragul Blonu. Ei, ce frumos e afară. Dacă v-au plăcut bufonii, ne mai chemați și la anul. Lai, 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 lai. Mai avem aici o dedicație, tot la fel. Dumne, ne-au zăfăcit oamenii ăștia care să crede cine să crede. La autograf vreau și un complet. Sunt mare maestru.
Ionele! Ia să auziți acum aici. Dar sper că o să cântați cu mine asta. E imposibil să nu știți. Atât trebuie să spuneți. Hoți! Bună țară, rea croială, mama ei de rânduială, ăia hoți, ăștia hoți, mama lor la toți. Vin ai noștri, pleacă ai noștri, noi rămânem tot ca proști, ăia hoți, ăștia hoți, mama lor la toți. Bat-o vina, bat-o strechea, trage aici cu urechea, măi române, om sărat, iară ți-au venit de hat. Ne promit marea cu sarea și conduc aiurea țara, opozanți și potentați, iar vă bateți joc de frați. Băi, bună țară, rea croială, mama ei de rânduială, ăia hoți, ăștia hoți, mama lor la toți. Hai tare acum! Vin ai noștri, pleacă ai noștri, noi rămânem tot ca proști, ăia hoți, ăștia hoți, mama lor la toți. Politrucii-și va concedi pe la Hawaii ca regii, pensionarii, pedagogii au ajuns spre cum milogii. Benetic fac prețul pâinii, iar la costă noi românii, muncitorii n-au salarii, curvele pupă dolarii. Păi, bună țară, rea croială, mama ei de rânduială, ăia hoți, ăștia hoți, mama lor la toți. Vin ai noștri, pleacă ai noștri, noi rămânem tot ca proști, ăia hoți, ăștia hoți, mama lor la toți. România-i de vânzare, cu zin crește votare, șpăcile au zornăit, algoritmul-i mulțumit. Dumnezeu dacă ar veni prim-ministru într-o zi, l-am mânjit și i-am găsit azi ieri la SRI. Bună țară, rea croială, mama ei de rânduială, ăia hoți, ăștia hoți, mama lor la toți. Vin ai noștri, pleacă ai noștri, noi rămânem tot ca proști, ăia hoți, ăștia hoți, mama lor la toți. Mulțumim. În continuare urmează premierea băieților minunați care azi dimineață v-au stârnit curiozitatea, interesul și așa mai departe. Deci vă rugăm frumos, urcați pe scenă. Să lași un microfon. Domnișoare, să lași un microfon la să anunțe premiera. Domnul primar, suntem ocupat, de? La voi cărțile în România mai nou s-a rupt. Da.
2 3 Cine are 33 pe mașină? Eu. Primește un premiu. De consolare. Ce să vă zic? Noi suntem băieții de la Târgu Jiu, de la clubul ACS Rider. Și la inițiativa domnului Cilică, un cetățean exemplu pentru localitatea lui și prin sprijinul fantastic al domnului primar, am reușit pentru prima dată în Stejari să aducem motorsportul, chiar dacă astăzi nu a fost decât o simplă demonstrație și o prezentare la ceea ce se va întâmpla la anul, și anume o etapă din campionatul național de coastă. Nu va fi aceeași locație, dar nici nu vă spunem, vrem să rămână surpriză. Vreau să începem această festivitate prin a mulțumi tuturor care s-au dedicat și care au contribuit la acest eveniment sportiv, chiar dacă a fost el unul micuț. Și aș dori să încep așa cum se începe, cu mulțumirea noastră pentru domnul Păiuș Robert, primarul comunei Stejari. Un om cu suflet mare, se vede că este tânăr și că vrea și altfel de activități în comuna dumnealui. Și în numele echipei riderilor de la Târgu Jiu și a băieților care au venit din țară pentru acest eveniment, vreau să-i mulțumesc și să-l asigur pe domnul primar de toată disponibilitatea noastră pentru toate competițiile viitoare. Vă mulțumesc tuturor care ați fost prezenți, îl mulțumesc pe domnul Cilică pentru că a avut inițiativă și dați-mi voie să-i strâng mâna domnului primar. Felicitări! Da, mulțumesc mult de tot. În ziua în care am și candidat și am și reușit să câștig, am promis că voi face o comună cu totul altfel și cred că ușor, ușor doresc să reușesc. Pe această cale, dacă ieri n-am apucat să-i mulțumesc domnule vice, astăzi țin să-i mulțumesc personal, pentru că foarte multe din lucrurile care se întâmplă în comuna Stejari nu se întâmplă de unul singur. În spatele meu stau o echipă, stau un viceprimar care pune suflet în tot ceea ce face, ca fel ca și mine, pentru că dacă nu era ca mine, nu ajungea viceprimar. Mulțumesc echipei, mulțumesc domnului Cilica, chiar dacă foarte mulți îl iau mai veste picior, să spun așa mai finuț. Sunt oameni care își doresc cu adevărat, vreau să mulțumesc formației de folk astăzi și să-i asigur că de acum încolo, cât voi fi primar aici, vor fi prezenți pentru mine și pentru cei aproape de 3.000 de locuitori. Vreau să aduc în sufletele dumneavoastră o scripire și o lumină de lumânare, cum spunea maestru Adrian Păunescu, care a pus suflet în tot ceea ce a făcut și să știți că muzica folk, de care se feresc foarte mulți politicieni, cer scuze, spune doar adevărul. Da, pleacă ai noștri, vin ai voștri și noi rămânem tot ca proștii. Sper că de data asta să nu rămânem ca proștii și să ne bucurăm de realizările pe care mi le-am propus și obiectivele pe care mi le-am propus în cei 4 ani de zile și credeți-mă că vă anunț pe această cale, sunteți într-un număr foarte mare. Cele 4 proiecte și care fac parte din platforma mea politică s-a aprobat. Vom avea și apă, vom avea și încă 8 km de drum, vom avea și un dispensar modern și o școală dotată așa cum trebuie. Dar astea o să le vedeți pe parcurs, pentru că îi spun eu că doar timpul le va descerne pe toate. Vreau să-i mulțumesc și profesorului domnului Valentin Diaconescu sau Vasile, dar mie îmi place să spun Valentin. Așa îi spun prieteni și vreau să mă considere un prieten. Chiar dacă acum 4 ani poate n-avea încrederea asta în mine, vreau să știți că, în general, aparențele înșeală, dar realitatea din spatele meu nu stă atât de puternic pe cât vreau să par, pentru că fără dumneavoastră aș fi un nimeni și fără dumneavoastră cei 600 care ne-au votat aș fi fost iar la fel, poate doar un simplu cetățean. Vreau să devin un primar și spuneam eu odată mai demult, poate pentru cei care încă au mai rămas aici și știu, vreau să